Bună, fetelor! Cel mai des primesc întrebarea ca vrăjitoare, da, și în episodul de astăzi, cum să recunoști o vrăjitoare, primesc întrebarea dacă mi-am vândut sufletul, dacă se poate vinde sufletul, dacă am făcut pact cu dracu, cu satana, cu diavolul, cum vreți să numiți voi. Ei bine, în primul și în primul rând, hai să luăm din Biblie, da? Că majoritatea sunteți creștini, majoritatea credeți în treaba asta și atunci eu trebuie să vă dau exemple de acolo. Se spune că s-a creat Adam și Eva, da? S-au creat în țărână, iar așa zisul Dumnezeu, cu virgurile de rigoare, a suflat peste ei și le-a dat viață. Asta ce înseamnă? Că ne arată o imagine în care sufletul, da, spiritul pe care noi îl avem în noi, de fapt provine dintr-o creație, dintr-un creator, da? De la Dumnezeu. Dacă sufletul vine de la El, în momentul când mori, sufletul se duce de unde a venit. Ok? Sufletul nu se poate vinde. Bătălia mare în această dimensiune este pe energie. Asta nu înțelegeți voi. Nu este pe suflete. Sufletul nu poți să-l vinzi nimănui pentru că nu e ceva ce se poate vinde. Nu interesează pe nimeni de sufletul tău. Singura mare bătălie este de fapt energia pe care tu o produci. Diferența între mine și tine este în felul următor. Tu produci energie și să hrănește cine care cum vrea cu ea. Sau în cine crezi tu. Eu știu exact unde se duce energia mea și primesc niște beneficii. Ați înțeles? Dacă aveți alte întrebări în legătură cu magia, vrăjitoria sau curiozități, puteți să puneți și o să vă răspund la întrebările voastre. Nu uitați să lăsați o inimioară și dacă v-a plăcut, să distribuiți și la alte persoane. Vă pup!